Cine să se nine, poartă în ceruri
nevorbit de Dumnezeu, El nevorbit de Dumnezeu, cu glasul argintat. Războrbioși venind la el, uimind s-au înștiinat. Războrbioși venind la el, uimind s-au închinat. Lui și-ai lăsat din el cea de har. Cu răsuflarea lui de crin, Cu răsuflarea lui de crin, ea binecuvântat.
Domnul Iisus Hristos. Betleemul din Iudeea și departe și uitat, l-a primit în ziua aceea pe copilul împărat. Îngeți sfinți cântau frumos, s-a născut Iisus Hristos. A venit atunci pe lume Dumnezeu și om la fel, să cunoaștem al său nume, El a fost Emanuel. A venit copilul sfânt, cu tot cerul pe pământ. Drumul său din înstelare până la Ieslea cel primit, este al nostru drum spre cerul, cel vom face într-o zi. Aleluia de cântat, mântuire El ne-a dat. Steaua De-am Steaua de-am zărit, zărit, calea răsărit, calea răsărit, nu te-am alergat, de ne-am închinat, Domnului cel mare, Domnului cel tare, Domn din strălucit, Domn din strălucit. Și te-am ascultat, îngeri ce-au cântat, nu te-am unit, într-un preamărit, Domnului cinstire, Domnului mărire, Domn izbăvitor, Domn izbăvitor. Și te-am cunoscut, lucru neștiut, slavă și mister, este colț de cer, împletim cu lună, tot din veste bună, Dumnezeu cu noi, Dumnezeu cu noi. Pentru noi venit, pentru noi murit, El ne-a mântuit, El ne-a fericit. Astăzi fiecare ne legăm mai tare, până în veșnicii, tot că-L vom iubi, tot că-L vom iubi, până în veșnicii. Cântă frumos Cosmin, dar nu doar. Mai știe să și recită. Poftiți, domnul Cosmin Fidereș, câteva versuri pentru noi în finalul acestui program. Dacă mai aveți răbdare și de o poveste, nu să spun o poveste, dar e în versuri. Se numește Poveste de Crăciun și aparține a fost odată un cătun, un han și un stăpân nebun.
pe vremea când cezarul necreștin dădu poruncă mare din senin să fie ori și cine numărat, de la firavul prunc la împărat. Pe uliță de Betleem el n-amurg, de peste tot necunoscuții curg, iar casa de popas e mult prea plină. Afară noaptea plânge pe lumină. 3 călători, abia sosiți, nu pot să fie găzduiți. Poporul mult și zgomotos nu are locuri de prisos. Putea chiar Mesia veni acum, că locuri au mai rămas doar în drum. Dar Mesia era numai un vis, un dor ce de mult a fost ucis. Deși credeau în sinea lor că vine, îl așteptau doar porțile străine. În suluri sfinte tot se mai citea, însă doar minte de mag înțelegea. Și ca un semn al drumului turut, Mesia într-un stabur s-a născut. Iar noi tot mai citim, nepricepând, cum poate el din inimă și gând să-și facă loc de întrupare, când inima înșelătoare închiriază totul la străini, pe mai nimic sau bani puțini, și doar o stea de printre gânduri, cu slova adormită în rânduri, îl vrea ca singur Dumnezeu. Așa fiind, mă întreb și eu, la poarta câtor a bătut, la câte mese a stătut, și oare câți asemeni mie ar vrea să aibă împărăție cu Dumnezeu în staulul de afară, iar ei stăpâni să fie pe tronul de ocar. Ce trist să faci numărători în prag de sfinte sărbători și să lași neonorat pe bunul și cinstitul împărat. Acum întreb, mai stă în pragul tău